Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem câteva subiecte interesante. Mi se pare că există o știre foarte, ca să zic așa, foarte tipică pentru Trump, pentru administrația Trump, care spune că Trump revocă autorizația de securitate a lui Joe Biden și vă voi prezenta motivele pentru care Trump revocă această autorizație de securitate pentru Joe Biden. Am crezut în prima fază că este vorba despre un fel de, cum să-i spun, de revenge, un fel de răzbunare pe Joe Biden, dar iată ce motive invocă președintele Trump. Revocând autorizația de securitate a predecesorului său, Joe Biden, invocă memoria slabă. A apărut informația pe Truth Social, bineînțeles știți că este rețeaua de informație a lui Trump, și se spune nu este nevoie ca Joe Biden să continue să primească acces la informații clasificate, prin urmare revocăm imediat autorizația de securitate a lui Joe Biden și încheiem briefingurile sale zilnice de informații. Trump a spus că Biden a creat un precedent în 2021 prin întreruperea accesului lui Trump la informațiile de securitate națională, iar Trump, citând un raport al consilierului special Robert Hur, a adăugat că Biden suferă de o memorie slabă și chiar și în cei mai buni ani ai săi nu îi se poate încredința informații clasificate. Voi proteja întotdeauna securitatea noastră națională. Joe, ești concediat. Fă America din nou mare. Îmi și imaginez cum i-a zis lui Joe Biden: Joe, you're fired. Make America great again. După cum vedem, Donald Trump nu se dezice de toată campania mizerabilă pe care a făcut-o și împotriva lui Joe Biden și împotriva lui Hillary, cât timp a fost Hillary, mă rog, pe final, și împotriva lui Hillary Clinton, mă refer de acus 8 ani, 9 ani. Din păcate, toți cei care au crezut în miraculosul Trump au rămas în momentul de față cu un gust foarte, foarte amar, și eu rămân cu un gust amar pentru că eu am prezis toate aceste lucruri. Din păcate, încep să se întâmple retorica fascistă de-a dreptul a lui Donald Trump și a oamenilor din jurul lui, în special mă refer aici la Elon Musk, este una care nu este încurajatoare pentru noi. Ați văzut săptămâna aceasta și retorica cu Gaza. Următoarele informații importante ale analizei noastre de astăzi sunt: Kremlinul ascunde amploarea impactului negativ asupra economiei ruse din cauza războiului din Ucraina, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și aici o să vă prezint informația. Iată, din păcate, rușii se complac în acest război. Am văzut ieri și un sondaj de opinie care ne arăta că marea majoritate a rușilor, peste 60%, mai precis 67%, susțin războiul din Ucraina. Nu știu cât de adevăr este în acest sondaj, dar cu siguranță că jumătate dintre ruși susțin această invazie a Rusiei în Ucraina, iar analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului sublinează că autoritățile de la Kremlin își continuă campania de informare pentru a ascunde amploarea impactului negativ asupra economiei ruse din cauza războiului din Ucraina. Kremlinul continuă să desfășoare o campanie de informare care se adresează probabil atât publicului intern, cât și internațional, care urmărește să ascundă amploarea impactului negativ al războiului îndelungat a Rusiei împotriva Ucrainei asupra economiei rusești. Prim-ministrul rus Mihail Mishustin s-a întâlnit cu președintele rus Vladimir Putin pe 7 februarie pentru a discuta despre starea economiei rusești. Acesta a spus că PIB-ul Rusiei a crescut cu 4,1% în 2024, în mare parte din cauza creșterii intense a industriei manufacturiere din Rusia, probabil la o referire la construirea de către Rusia a bazei sale industriale de apărare de la începutul invaziei sale pe scară largă a Ucrainei din februarie 2022. Dar acest lucru este un lucru care are două sensuri și veți vedea că Rusia în curând va ajunge
Iată despre ce vorbesc, este vorba despre inflație. Inflația în Rusia a ajuns la 9,52% în 2024, iar Putin a declarat că de la 3 februarie 2025 inflația era deja de 9,9%. Șomajul este unul mic pentru că, da, au nevoie de forță de muncă și au murit foarte mulți oameni în Ucraina, au un șomaj de 2,5%, așa cum se vede, și institutul spune că Mishustin și Putin, în special, nu au menționat că Banca Centrală Rusă a ridicat ratele dobânzilor la 21% în octombrie 2024 și nici modul în care Rusia a folosit banii din Fondul Național de Asistență Socială pentru a-și finanța eforturile de război în ultimii 3 ani. Partea lichidă a Fondului Național de Asistență Socială din Rusia se poate epuiza până în toamna anului 2025 și atunci s-ar putea să vedem că rușii nu vor mai accepta atât de ușor aceste cum să le zic, constrângeri. Bun, mergem mai departe și discutăm despre pierderile din ziua 1081 a războiului din Ucraina, în care rușii au pierdut 1210 soldați, 6 tancuri, 22 de vehicule blindate de luptă, 33 de piese de artilerie și 2 lansatoare de rachete, așa cum se vede în această imagine. Totalul numărului de tancuri se apropie de 10.000, probabil într-o zi, două vom ajunge la cifra de 10.000, în momentul de față suntem la 9.981 de tancuri cu 6 pierdute, așa cum vă spuneam, în ultimele 24 de ore. Și acum, dragi prieteni, vom vorbi despre hărțile din Ucraina. În primul rând vorbesc despre ce s-a întâmplat potrivit Institutului pentru Studiul Războiului. Putem să vedem un avans atât la nord, alaltăieri, în Malaya, Lochnaya, cât și la sud de Sugia mă refer, la nord și la sud de Sugia, un avans al ucrainenilor care este prezentat de către cei de la Institutul pentru Studiul Războiului și ne spune că forțele ucrainene au avansat marginal în timpul atacurilor mecanizate în regiunea Kursk, 6 februarie, dar surse ruse au susținut pe 6 și 7 februarie că forțele ruse au oprit cel puțin temporar avansurile ucrainene la sud-est de Sugia. Cu toate acestea, imaginile geolocalizate publicate pe 6 februarie ne arată aceste două avansuri de care vă spuneam la nord și la sud de Sugia. Sunt în acest cerc încadrate. În ceea ce privește celelalte zone ale frontului, intrăm direct în zona Harkivului, unde sunt anumite ciocniri la Vovchansk, dar nesemnificativ, nu se pierde, nu se câștigă teritoriu în această zonă. În Kupiansk, de asemenea, sunt 4 ciocniri, așa cum le vedeți pe hartă. Frontul este destul de static în ultimele 24 de ore, vedem și în Luhansk, unde sunt mai multe ciocniri. La fel, în Ceasov Iar, avansul rusesc este destul de nesemnificativ, se pot vedea anumite chenare aici unde forțele ruse au continuat operațiunile rusești, ni se spune, avansurile susținute de ruși sunt minore. În Toretsk, de asemenea, forțele ruse, trebuie să spunem că începând cu 7 februarie au capturat Toretskul în întregime, se vede aici în hartă. Pokrovskul este la fel o zonă foarte fierbinte, dar în care rușii nu au reușit să avanseze semnificativ. Aici vedem foarte bine, deja de mai bine de 2 săptămâni în Curahove. Rămâne această zonă destul de disputată între Andriivka și Constantinopol. Probabil rușii vor să pună mâna pe ambele localități.
Mergem mai departe și discutăm despre Donetsk, unde vedem foarte bine încadrate în chenar 9 zone de conflict, 9 zone în care au existat ciocniri. Și în Zaporojie, unde este pace și liniște în momentul de față, la fel în zona Hersonului. Trecem mai departe pe hărțile Deep State. În hărțile Deep State vom descoperi avansul rusesc în zona, dați să le luăm așa de la început. Opa. Aici este zona în care au reușit ucrainenii în zona Kursk, în care ucrainenii au reușit să, dacă observăm și ne ducem pe hartă, au reușit să avanseze, ni se prezintă la sud de, vedeți aici, la sud de Sugea avansul, și la nord, din păcate, nu vedem acest avans specificat de către cei de la Deep State. Mergem mai departe în avansul, mergem mai departe în zona Kupiansk. Vedem aici, dacă mergem în ultima săptămână, da? Sunt avansuri minore ale rușilor la Kupiansk. La fel și în zona Pokrovsk, dacă vom merge, vom vedea, iată, rușii au avansat puțin câte puțin, dar în momentul de față sunt destul de blocați. Iar în sud, așa cum vă spuneam, nu putem vorbi despre un avans rusesc în momentul de față. Mulțumesc pentru că ați urmărit acest material. Dacă v-a plăcut, dați like, share și nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.